Tichetele valorice oferite angajaților se dovedesc a fi un motor important al economiei românești. Un studiu recent realizat de Academia de Studii Economice arată că banii investiți în aceste bonusuri se întorc de aproape 3 ori mai mult în economia țării. Un singur exemplu, în 2023 au contribuit cu peste 32 de miliarde de lei la produsul intern brut. Cele mai populare, tichetele de masă, dar un rol semnificativ îl au cele de vacanță. Specialiștii trag însă un semnal de alarmă că măsura ar trebui extinsă mai mult în mediul privat, iar statul să încurajeze firmele să recurgă la astfel de beneficii. Potrivit celui mai recent studiu realizat de Academia de Studii Economice, dezbătut și la Palatul Parlamentului, fiecare leu cheltuit cu tichetele valorice generează 2,91 de lei suplimentari în produsul intern brut. Impactul fiind așadar nu doar în buzunarul angajatului, ci și în bugetul țării, cele mai populare tichete oferite fiind cele pentru hrană. Dacă tu cheltuiești mai mult prin tichete de masă, în final acest lucru se vede în producția industrială, în producția alimentară din România. Deci economia românească are un beneficiu direct. Ele reprezintă în primul și în primul rând un drept al celui care este salariat într-o companie, astfel încât să nu suporte, din resursele sale, să nu suporte masa pe timp cât se află la muncă. Rolul studiilor de impact este aceea de a asigura o mai bună reglementare, aceea de a obține politici publice mai eficiente. Suntem deschiși la absolut orice formă de dezbatere privind soluții, proiecte de legi și abordări care au un impact pozitiv asupra economiei naționale. Potrivit studiului ASE, oferirea tichetelor valorice de orice fel sprijină și locurile de muncă. În Horeca, în perioada 2020-2024, voucherele de vacanță au contribuit la menținerea sau crearea aproximativ 40.000 de posturi. Cresc bunăstarea beneficiarilor prin acces la servicii de calitate pentru salariați. Ajută reducerea muncii sau activităților nedeclarate și, în ultimul rând, un lucru foarte important pentru noi în acest an, după cum spuneau și antevorbitorii, ajută la colectarea de taxe și stimularea economiei locale. Specialiștii spun că oferirea tichetelor ar putea fi extinsă și la alte servicii, precum sectorul energetic. Speranța că la un moment dat vom elimina plafonarea la energie, că nici nu mai știu de când o avem. Și acolo tot timpul întrebarea e, ok, identificăm consumatorii vulnerabili ca să putem sprijini în continuare. Întrebarea mea, o putem face folosind instrumentul ăsta? Aceste etichete sunt foarte bune pentru așa ceva, pentru că ele generează o trasabilitate foarte bună. Am putea rapid să facem o astfel de trecere și sigur că aici putem să includem nu doar prețul energiei electrice, putem include prețul gazului, putem include lemnele de foc și așa mai departe. Toate pot fi acoperite prin aceste etichete de valoare care ajung exclusiv la cei care sunt cazuri sociale. Extinderea este binevenită, dar această extindere trebuie să se adreseze și mediului privat. Trebuie să vizeze o atractivitate pe care o oferim, fie prin stimulente fiscale, fie prin discuția despre CASS, aceste etichete să nu fie purtătoare de contribuții. În ultimii 4 ani, angajatorii au acordat tichete valorice în valoare de 68 de miliarde de lei.